Ziua și bine v-am găsit la un nou episod. În acest episod vom juca Real Skate. Ok, hai că a început, văd. Ok, vedem aici plăcile. Asta este cea mai șmecheră, frate. Deci, cea mai șmecheră. Asta nu e așa de șmecheră. Ok, deci văd că... Wow, wow, stai. Opre. Da, nu ne permitem, nu avem doar 200. Nu avem atâția bani, măcar mergeți să facem. Vedeți acolo sus în dreapta în colț. Ok. Dau volumul mai încet, puțin tel. Am zis puțin tel, nu de tot. Am început bine, băieți. Superb, superb, boss, superb. Poate de episodul viitor vom face True Skate. True Skate. Ok. Ne-am blocat. De ce chiar noi? O, bă, nu. Nu-mi place să mă duc dincolo, să vă arăt poate în episodul viitor, dar nu acum. Nu-mi place acolo. Nu este foarte frumosă. Nu este nici urțel. Dar mie nu-mi place. Imposibil. Oh. Am vrut să sar peste aceasta, dar o să sărim noi. Hehehe, am scăpat. Oh, stau, nu. Ok, hai. Ok, am vrut să ne învârtim așa. Ok, o să vă arăt. Ok, să vă arăt cum am vrut eu să mă învârt. Așa am vrut. Vedeți? Și atunci îmi va da multe puncte. Cum vedeți acolo sus în dreapta, avem deci 263. Vă dați seama? De puncte. Ok, banii. Nu știu cum se fac încă. Sunt începător. Dacă voi știți cum se fac banii, să spune și mie în comentariu. Poate doriți să lăsați și vreun like acolo. Wow, hai că am reușit și eu ceva. Ok, vreau. Ok, o să încerc aici. Hai că am reușit. Wow, superb. Ok. Haide. Am reușit. Am good. So de radu. Wow, am 100 de bănuți. Vă dați seama, am 100 de bănuți. O să cumpăr o placă nouă. Fiindcă drept să spun, skate-ul ăsta nu-mi prea place, băieți. Skate-ul ăsta este praf. Foarte praf. I show it. Ok, hai. Nu! Ok, e super. Wow. Deci da seama. Eu am vrut să mor acolo și el. Încă un pic. Hai, boss. Ah, să nu uit. Voi face o serie cu provocări nebune. Care dorești să lasă în comentariu o provocare doar? Numai una, altceva nu vă cer? Oh, stau.
Ok, hai să încercăm să sărim prin... Nu. Ok. Oprește-te. Ho. Acum nu puteam să ies. Ia să ies cu schemuța. Ho. Hai bă, nu pot să intru în el. Nu-i nimic, o să mergem așa. Holy shit. Hopa. Oprește-te. Oprește-te, te rog. Ok. This is. Așa. Hei boss, am trecut. Ok, deci e super jocul. Dacă știi să joci, desigur, mai ales eu, care habar n-am acest joc. Azi încerc, eu încerc și degeaba încerc. Încerc și degeaba încerc, frate, încerc. Ok. Ok, cam atât cu acest episod. Ne vedem data